Hani a murit? Efectiv, cea mai întâlnit frecventă întrebare de pe online în ultima perioadă a fost: unde este Hani? Pentru cei ce nu știu cine este Hani, ei bine, Hani este cățelușul meu care, într-adevăr, în ultima perioadă nu a mai apărut deloc pe online, nici pe story-uri, nici pe vloguri, nici nicăieri. Însă, din această cauză, oamenii de pe internet au creat fel și fel de speculații despre Hani. Cum că l-aș fi dat spre adopție, cum că ar fi bolnav, cum că ar fi murit Hani. Ușor, ușor, aceste speculații au început să mă deranjeze, așa că am zis să punem totul la punct prin acest vlog. Și ca să vă răspund la prima întrebare, Hani a murit? Probabil a murit de somn, pentru că nu știu ce are, dar e obosit. Tati! Cuțu gurito! Da, de băiat. Știu că v-a fost tare, tare dor de Hani și mie mi-a fost dor să filmez un vlog cu Hani, doamne, deci efectiv așteptam clipa asta de foarte, foarte, foarte mult timp, însă Hani momentan nu poate filma pentru că are o mare, mică, mare, mică, mare problemă. Din câte vedeți, Luhănuțul i-a crescut blana și el nu suportă să stea cu blana mare pentru că lui îi place mereu să fie aranjat, să fie dichisit. Au crescut și lui unghiuțele, așa că astăzi am venit la salon să-l tundem, să-l facem frumos și să ne petrecem o întreagă zi alături de... Zi, tati, ceva. Zi, tati. Hănuțu! Ce faci, tati? Ți-a fac, iubitule? Deci, Hani, efectiv, de când a fost luat, a stat numai în brațele mele în timp ce conduceam, frate. Deci, efectiv, uitați-vă cum stă. Și stă și se uite pe geam. Deci, efectiv, n-am mai văzut cățel ca asta, efectiv. Oricum, Hani simte că urmează să meargă la tuns și e așa un pic, se frământă un pic așa. Dar măcar mă bucură faptul că el știe că merge într-un loc în care o să se facă și el frumos, aranjat, parfumat. Știe că e spre binele lui, nu așa, tati? Hani? Se fă puiu! A venit și la tuns, că nu vezi cum arată. Zici că n-a mai fost tuns de un an? Hani, ce faci? E cam obosit, nu știu ce are azi. Cred că n-am mai filmat vlog de mult și e un pic cam... Hani s-a îngrășat! S-a îngrășat, nu? Da! Și lumea zicea că... S-a purcelit! N-am mai postat deloc cu el pe online și zicea: mama, Hani s-a îmbolnăvit, sigur a pățit ceva. Și de unde? Că el e ultimul graș! El e ultimul graș, graș! Vrei să ne slăbim? O să-l las aici, să-l faci tu frumos, frumos, că acum e urât, că vreau să filmez un vlog cu el. Și... Ia, și mă întorc iară, după el. Iarăși te filmează! Da, e cel mai tare. Pa, pa. Gata, guys, l-am lăsat pe Hani la tuns și cât timp Hani e la tuns, trebuie să facem și noi ceva foarte, foarte important. S-a spălat mașina asta ca să mă bată tata, zici că am fost în deșert cu ea. Ieri am filmat un vlog cu Mitsu și uitați-vă și voi în ce hal a ajuns mașina mea de la Mitsu, fraților. Deci, efectiv, nu știu dacă vă dați seama, dar... Mamă, frățioare, arată în ultimul hal. Așa că o să mergem să spălăm mașina asta, că e jale cu ea. Am venit să spălăm mașina la tunel pentru că nu am foarte mult timp la dispoziție. Astăzi este o zi extrem, extrem de aglomerată și efectiv nu am timp să fac absolut nimic. Dar nu aveam cum să nu spăl mașina. Așa că am venit la tunel, că tunelul e cel mai rapid. Bam, intrăm în tunel, ieșim cu mașina curată. De obicei, când sunt zile aglomerate, prefer mai mult asta decât spălăturile clasice cu oameni sau la fisă să-mi o spăl eu, pentru că e mult mai avantajos ca timp, chiar dacă nu este chiar așa de curată. Au luat-o razna senzorii de parcare și dacă vă întrebați de ce nu îi opresc, chiar și dacă îi opresc, activează din nou. Așa frumos, bam, bam. Cum ar fi acum, bă, când dă cu jetul și cu asta să deschidea? Dar cum ar fi să vi las pălăturie din asta cu mașină decapotabilă și să o decapotezi? Ma! Dacă vreți să facem chestia asta, hai să strângem 100.000 de like-uri și... Oficial, mașina este curată și putem să ieșim cu ea în lume. Mamă, puternic rău de tot și curul ăsta frumos, mamă, ce cur mișto are, băi. Gata, guys, am spălat mașina și acum mergem să-l luăm pe Hănuțu să vedem cum a ieșit, pentru că sunt foarte, foarte curios. Abia aștept să-l vedem pe băiețelul nostru frumos și tuns, cu manicură făcută, pedicură făcută, parfumat, aranjat, după care mergem să-l ducem la gagici, pentru că dacă l-am aranjat, trebuie să-l ducem și la gagici. Am venit să luăm un gras, un gras frumos. Ce faci, mă, iubire? Puiule, mamă, cât de frumos ești. Ia uite, mamă, cât de frumos e puiul. Doamne, doamne, ce picioruse, doamne, doamne, ce băiat aranjat. Hai, mergem să ne continuăm ziua, te duc la gagici, da, după te plimbi prin parc, ce mai vrei? Am păcat, păcat că nu poți să vorbești, că dacă ai putea să vorbești, ai spune de toate. Bine că poți să latri. Ai grijă să nu faci nimic acolo, hei, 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 hei. După tuns și răsfăț, l-am adus pe Hănuțu și un pic la doamna veterinar. Să vedem dacă e bine și pe interior, că pe exterior acum arată forță, ești nebun, dar pe interior nu știu ce să zicem. Sperăm să n-aibă nicio problemă, eu de obicei nu știu pe el cu probleme, dar mai bine să știm și să fim siguri că totul este în regulă. Știți că Hani a trecut printr-o intervenție chirurgicală acum câteva luni bune și vrem să ne asigurăm că totul este în regulă. După ce am analizat și
și Carnetului de Sănătate ne-am dat seama că trebuie să-i facem și vaccinul anual. Așa că Hani astăzi o să fie și răsfățat și o să fie și puțin chinuit, dar el nu o să se supere pentru că știe că este spre binele lui, nu așa, Hănuțu? Nu e să puiule? Nu e să frumosule? Doamne, da. Facem așa un mic vaccin și tot o să fie bine, da? Hai! Gata! Hani tocmai a avut parte de vaccinuri. Am făcut unul și pe năsuc și două aici în zona aceasta. Acum trebuie să-l masăm. Băi, deci cățel mai cu minte decât Hani n-am văzut în viața mea. Nu a lătrat, nu a mărit, n-a plâns. Băi, nimic. Deci vă doresc un cățel ca Hani, sincer. Uite, cății plâng și nici măcar nu au intrat la doamna doctor veterinar. El nimica, frate. Avem aici pastiluța, care este tip recompensă și fiți atenți. Deci unii căței, nici dacă le bagi în carne, pastila nu mănâncă, nu iau pastila. Și uitați-vă la Hani. Ia, bravo, tati, hai, bau. Bravo, așa. Ai mușcat-o direct. Bravo, iubire, bravo. Asta la pastila. Bravo, e cel mai cu minte. După toată alergătura asta de tuns și veterinar lui Hănuțu, i s-a făcut un pic somn și am zis că trebuie să-i dăm așa un pic de revigorare, așa că l-am dus în parc pentru că are și el nevoie la băiță. Ăsta e parcul lui preferat, așa că am venit să-i facem o plimbare din aia așa cum îi place lui, cât mai e soare afară, pentru că eu iarna nu suport acest factor, că se face întuneric foarte, foarte repede, adică e ora 5 deja, e întuneric afară, frate. Abia aștept să vină vara, nu așa, Hănuțu? Hai la plimbare. Gata. Acum e cel mai fericit din lume. Ca aia și el afară. Ia uite-l. Mamă, ce rău e. Mamă, așa-și marchează teritoriul căței, pentru cei care nu știți. Uitați-l pe al meu ce tropăie, zici că e la galop. Zici că e armăsar la galop. Hani, de fiecare dată când mergem în parcuri, e imposibil să nu latre el o persoană sau două sau... Toate ești nebun la cap, deși el nu a mușcat pe nimeni niciodată în viața lui. Trebuie să se afirme, trebuie să mârie, trebuie să facă el ceva efectiv. El nu poate să treacă neobservat pe lângă o persoană. Unu, pentru că e foarte, foarte frumos. Doi, pentru că le mârie, frate, sau le latră, sau face el ceva. Că a văzut o victimă, Hani, dar băi, nu l-a mărit, ești nebun la cap. Deci a văzut vreo 3 căței până acum și nu i-a mărit. A trebuit un pic să se facă afirmat. Doar te face mărie și mărie și după când te apropii de el nu mai face nimic. Păi da, e o dulceață. Trebuie să-și facă prieten peste tot când merge. Nu. Nu mai mușca lumea. Efectiv, până acum a lătrat doar 4 persoane. Mamă, e un record pentru Hani, sincer, să nu latre atât de multe persoane. Am încercat să-l filmez și să prind anumite cadre când latră în momentul în care, nu știu, trece lumea pe lângă el pe biciclete sau aleargă sau etc. Și foarte cu minte, cred că de la vaccinul ăla, sincer. Gata, plimbarea pe ziua de astăzi, mergem la mașină și îl ducem pe Hănuțul acasă că e obosit mort. Să vedeți acum cum o să reacționeze Hani când o să-l vadă pe fratimul. Deci efectiv îl iubește la maxim pe fratimul. Stați să vedeți cum reacționează. Ce iubire! Și uite cum face! Bună! Ia uite-l. Ce faci tu? Efectiv, îl iubește mai mult pe frații decât mă iubește pe mine. Și a venit momentul să vă răspund la a doua, cea mai mare curiozitate a voastră, și anume, de ce Hani nu mai apare așa de des în story-urile mele și în vlogurile mele? E bine, mulți dintre voi știți că eu am un program foarte încărcat, adică am multe activități zi de zi și am fost supus la două opțiuni de ales pentru Hănuțu. Unu, să aibă fratele meu și iubita lui grijă de el în timpul în care eu sunt plecat la activități, să-i ofere atenția de care are nevoie, să se joace cu el, să scoată la timp, să facă pipilică și căcălică.
cățelică. Și tot felul de chestii importante, pentru că ei sunt niște căței care necesită foarte multă atenție. Sau doi, să-l iau cu mine în mașină, să-l chinui, să nu bea apă când trebuie, să nu mănânce când trebuie și să-l chinui în mare parte, pentru că probabil dacă aș fi avut o persoană în dreapta mea care să mă ajute cu el și să-l scoată când eu sunt la sesiuni de studio sau la filmări, să poarte mâncare după ea și să-i dea sau apică, probabil mi-ar fi fost mai ușor și l-aș fi luat cu mine peste tot. Dar din momentul în care eu îmi fac treaba de unul singur și plec peste tot singur, mi-ar fi fost foarte, foarte greu. Și cred că am luat decizia cea mai importantă. În plus, hănuțul se simte foarte, foarte fericit în momentul de față, se uită la fratele meu, pentru că îl iubește foarte mult și ați văzut și voi asta din reacția pe care a avut-o în momentul în care a intrat în casa lui. Pentru că vă dați seama că de atâtea luni de zile de când stă la fratele meu 70% din timpul lui, vă dați și voi seama că s-a obișnuit foarte, foarte tare cu el și îl iubește foarte, foarte mult. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să rupeți butonașul de like și dacă vreți să vedeți un nou vlog cu Hani, în care Hani controlează viața pentru 24 de ore, nu uitați să rupeți butonașul de like. La 10.000 de like-uri facem vlogul în care Hani, care nu mai are deloc stare, îmi controlează viața. Așa că, Hani, dă like, dă like, dați like, vă pup, pa!